Salutare, eu sunt Iustin Negru și mă bucur că ești aici pe canalul meu de YouTube, unde vorbim despre psihologie și psihoterapie în special. Sunt oameni care atunci când vin în psihoterapie au așteptarea sau își doresc foarte mult să-și schimbe viața. Sigur că e posibil să-ți schimbi viața, nu transformându-te pe tine în interior, văzând ce probleme interioare ai, ce te ține pe loc, mecanisme de autosabotare, scenarii de viață și așa mai departe. Pe măsură ce te eliberezi de aceste probleme și le înțelegi, probleme interioare, sigur că viața ta începe să se schimbe, să fie altceva, să crească foarte mult calitativ. Dar perspectiva mea e un pic mai simplă. Eu în general încerc să păstrez lucrurile cât mai simplu și să le țin la esență. În psihoterapie, ca psihoterapeut, dar și în ceea ce privește viața mea personală, nu mă concentrez pe schimbări majore, pe schimbări de astea bombastice, pe schimbări foarte greu de atins. Pe ce mă concentrez? Mă concentrez pe a schimba ziua. Da? De ce mă concentrez pe schimbarea zilei? Pentru că până la urmă ce e viața, nu? E o zi după zi după zi, timp de 365 de zile, timp de multe zile care până la urmă compun viața noastră, nu? Eu ceea ce îmi doresc este ca să-l ajut pe pacientul meu ca în timp să-și schimbe ziua, unde ziua înseamnă media zilei, da? Adică unde mă întreb și îl întreb cum ar arăta ziua lui în modul nu neapărat ideal, dar să fie mulțumit de acea zi. Și acum nu mă refer la bazaconii de genul o să stau pe o insulă toată ziua și o să beau cocktailuri pe malul mării sau oceanului. Astea sunt prostii, sunt bazaconii și nu există așa ceva în viața reală pentru majoritatea dintre noi. Și nici nu cred că asta ne-ar aduce vreun sens, de fapt. Și mă întreb cum ar arăta o zi firească, care să te bucure la locul de muncă, ce ai face pentru tine în ziua asta, ce anume ți-ar aduce mai multă satisfacție și bucurie, dar, mă repet, într-un context normal de viață, firesc, nu la modul dormit pe o insulă toată ziua. Și atunci, plecând de la ideea asta, de la a vedea cam ce și-ar dori pacientul de la ziua lui, putem începe să lucrăm. Putem începe să lucrăm pe treaba asta și încet, încet să îl ajut să implementeze, să ajungă acolo. Bineînțeles că nu e vorba doar de schimbări comportamentale în procesul ăsta, pentru că, ok, în esență nu punem pe o listă ceea ce vrem să facem, vedem unde suntem acum, ceea ce nu facem și gata, de mâine schimbăm tot, doar că nu e chiar așa. Adică partea de comportament e doar partea de suprafață. Întotdeauna în spate există lucruri interioare mai profunde care ne țin pe loc, nu? Niște mecanisme inconștiente, cum spuneam, de autosabotare, scenarii de viață și așa mai departe. Și în timp ce lucrăm și pe plan comportamental, ajungem sau ne confruntăm și cu provocările emoționale, nu? Pe ceea ce simțim în anumit context. Adică, bun, eu înțeleg că poate ar trebui să fac mai mult pentru mine ceva, de exemplu, dar încep să fac ceva pentru mine, dar constat că mă simt foarte vinovat când trebuie să spun nu, de exemplu, celor din familie, din casă sau așa mai departe, că nu vreau să fac ceva și atunci mă simt vinovat. Și atunci vedem, ce-i cu vinovăția asta? De ce apare ea într-un context, până la urmă, firesc de viață? Și așa mai departe. Dar asta se întâmplă în cabinet. Totuși, eu ceea ce îți propun, în general o să-ți propun asta și o să-ți spun, e să păstrezi lucrurile cât mai simple, cât mai la esență, să te raportezi la ceea ce contează cu adevărat. Și atunci, dacă vrei să faci anumite îmbunătățiri, să ajustezi ceva în viața ta, gândește-te ce anume din ziua ta e nefuncțional. Nu în viața ta, nu la modul general, ce anume din viața ta e nefuncțional, ce anume îți provoacă angoase, îți provoacă tristețe, îți provoacă furie poate. Poate fi relația cu soțul sau soția, poate fi că nu faci ceva pentru tine în mod constant și atunci simți că trăiești degeaba, că faci umbră degeaba pământului, că ai practicat la un moment dat un hobby și nu-l mai practici și așa mai departe. Bun, lucrurile astea pot fi izolate,
pot fi izolate, pot fi numite și pot fi îmbunătățite în timp ce vedem cum ne simțim când facem sau, din contră, vedem că nu putem face ceva. Și dacă începem să facem mici schimbări, mici ajustări în viața noastră de zi cu zi, pe ansamblu calitatea vieții noastre va crește, în timp, sigur. Iar dacă vezi că deși îți propui să faci anumite schimbări, totuși nu poți, nu le menții și așa mai departe, revin totdeauna de unde ai plecat, poate e momentul să apelezi la un specialist în sănătate mentală, da? Pentru că, cum ar fi, de exemplu, un psihoterapeut. Pentru că există momente și există situații pe care nu le mai putem gestiona și depăși singuri și atunci avem nevoie de ajutor. Și pot să spun din experiența mea proprie, ca pacient, cât de mult m-a ajutat psihoterapia, că practic mi-a schimbat viața. Și atunci, cred că asta poate fi foarte util pentru tine. Dacă îți plac materialele mele, dacă îți place ceea ce eu fac, scrie-mi un comentariu, poți să-mi scrii pe mail, ai datele în descriere. Sper să-ți fie utile materialele astea și îți mulțumesc că ești alături de mine.